Salutare tuturor, eu sunt Scoob, bine v-am găsit la un episod pe acest canal. De data aceasta vom face un fel de tutorial cum să faceți 100.000 de gemuri în Clash Royale, mai mult sau mai puțin. E bine, ca să faceți gemuri în Clash Royale aveți două posibilități. 1. Băgați bani în joc. 2. Puteți să faceți și prin această modalitate, tot cu bani, doar că voi nu plătiți nimic. Intrați pe Google Play și scrieți aici App Bounty, mă rog, și îl downloadați. Eu nu l-am downloadat special pentru acest tutorial să vă arăt fiecare pas, exact toți pașii pe care trebuie să îi faceți pentru a face multe gemuri. Și în ce costă această aplicație? În aplicația aceasta aveți multe chestii pe care le puteți face, din a downloada alte jocuri și a face puncte, a vă invita prietenii, și cu aceste modalități puteți face puncte. Cu acele puncte puteți face rost de carduri, gift carduri de 5-10 dolari, cât vreți voi, și cu acel gift card, puteți să-l băgați în Clash Royale și să faceți gemuri foarte easy. Deci aici, pentru a începe, dați login with Facebook pentru a primi încă 50 de puncte. Deci dați aici și vă logați. Eu voi opri filmarea și mă voi loga și revenim imediat. 2000 years later. Ok, am revenit și după cum bine puteți vedea, m-am logat și am primit mergem la rewards și aici vedem foarte multe chestii, cum ar fi top rewards. Aici avem $5 iTunes US, Amazon, $10 de Amazon, și puteți vedea, uitați aici Google Play și aici dați la Counter of Purchase și căutați USA și aici puteți vedea foarte multe chestii, dar pe voi vă interesează aceste 3 Google Play gift carduri de $10, de 25 sau de $50. După cum bine vedeți, aceste carduri costă puncte. Și pentru a face punctele puteți merge la targets și aici, după cum bine vedeți, eu am acest target. Am de a downloada Castle Royale și de a porni jocul. Sau puteți să vizionați un videoclip pentru 3 puncte. Sau puteți să dați like pe Facebook sau pe Twitter pentru alte 10 puncte. Și după cum bine puteți vedea, la deal aveți de a downloada Lord Mobile și de a completa 3 stagii, 3 v-ați prins voi, și aveți aici la account un cod. Aici băgați un cod, e bine, aveți nevoie de un cod. Codul pe care îl puteți băga este codul acesta, FUBPFEAA. E bine, eu nu pot să-l bag cum era, FUBPFEAA. Eu nu pot să bag pentru că ăsta e codul meu. Deci mie nu mi merge, eu nu pot să-l bag. Și la fiecare prieten invitat primiți câte 50 de puncte. De fapt, nu, primești 250 de puncte pentru fiecare prieten care a folosit codul vostru. Și cam așa puteți face foarte multe gemuri în Clash Royale. După cum bine vedeți, puteți face multe gemuri și sincer merită, pentru că nu dați nici măcar un leu. Deci, dacă vreți să faceți gemuri, folosiți această modalitate. Dacă n-ați înțeles ceva din acest tutorial, pur și simplu îmi scrieți în secțiunea de comentarii și eu vă voi răspunde. Și da, cam asta a fost și cu acest tutorial. Eu am fost Scoob, ne vom vedea data viitoare la un nou episod. Salut!